Salutați tuturor, eu Stylen și astăzi o să jucăm Dead Space episodul 3. Să ne continuăm aventura. Așa. Am ajuns la Capture 3. Și abia aștept să vedem ce se mai întâmplă în acest joc super mega. Un loc de administrare. Am văzut că v-a plăcut jocul, așa că m-am gândit să mai facem. Ciudatul. Fac, dacă apar jumpscare-uri pe aici, mă piși pe voi. Bine, nu-i pe aici. Pe aici. Și să nu mă să se scală ăsta. Bine, știam eu că o să fie ceva, 100.000 știam eu că o să fie ceva. Stai, pe aici te sunăm, nu? Da, e bine, vedem pe aici. What the? Sper să nu apară ceva pe acolo. Nope. Mi s-a părut mie sau s-a mișcat și bine. Bine, cred. Bine, acum... What? Nu? Nimeni. Place cu fețe la ușă. Aia, da. Așa. Retrieve the Reaper. Ioi, ce m-a speriat ăsta. Fuck! Fuck you! Oi, de capul meu. Fuck, cum mă pun de ea? Niște glanțe. Da-te-le. Ah, credit, mersi. Nu mă pun. Dar mie o să fie ceva cu ciudatul ăla de acolo. Haide. Nimic? Mă înspăimântă jocul ăsta. Bine, să ne curăm pe aici. Wow. Asta ce mai? Ai. Processing area. Processing area. Eu cred că la noapte pe ăștia îi visez. Ciudați ăștia. Opa. Nu cred. Hai. Du-te. Hai. Da-te. Hai. L-am tăiat. Mai vine o tură, frate. Hai că mai vine și ăsta la petrecere, nu? Ce zici? Da, să mă tură. Gata. Bine, pot să plec acum. Go to processing. Are, unde e? Ioi. Dracălăule. Băi, ce ciudată-s ăștia. Ce joc hain. Doamne. Fei. Doamne, fei.
Hack 2 security panels. Să hackuim? Pa ce? Nie mă, ne învață să hackuim. Nu știu de voi, dar mie chiar mă înspământă, mă știu așa să nu apară oricând. Uitați aici. Ce facem? Bun. Fain. Ce să hackuim? What the fuck? Bun, i-am reîntors. Și habar am unde trebuie să ia ca să hackuim. Uitați aici. Cred. Nu, mă! Fuck! Fuck! Așa. Pe unde o trebuie să mai luăm? Am închis. Aici. Așa. Control room terminal. Unde-i? Pe aici. Fuck. Mie, am intrat în... Asta, uitați. Cred că aici, da. Sector. Vreau să folosesc asta. What the fuck? Ioi, de capul meu, mă de capul meu cât îți place. La la la, la la la, nu mă omorâți, fraierilor. Uitați pe care sunteți. Păi. Fuck. Uitați. O, da. M-am mâncat. Nu, cum? Fuck. Păi da. Ioi. Uai, ce m-a speriat. Și de fapt era o lumină, da. A, deci ăsta tot. Tot mă vis la cap. Mor. Bestie. Stați să pun mai tare ca să uit un pic. Stați o secundă. Să verificăm pe unde să luăm pe aici. Fuck. Nu. Nu o să se trezească asta. Bine. Nu s-a trezit. Asta o să se trezească, vă zic eu. Nici ăsta altul. Nu, nici ăsta. Ba, da, v-am...
Ăsta nu o să se trezească nici ăsta. What the fuck? Die zeker spawn natuurlijk. And you have none. Io. C'era. Mor, mă. Bine. Bine. Nu-i bai. Nu pe aici. Stați pe aici, trebuie. Da, pe aici. Ce bine, mă, vreau să viu. Am venit cu upgrade-ul. Unde e upgrade-ul meu? Weapons with spawn. Bine, deci este mult mai bine. Dar arma asta zic că e mai bună. Fuck. Ce e asta? Ah. Stați, mă. Nu știu, nu fie. Unde trebuie să o luăm? Ah, trebuie să ieșim de aici, să exit. Bine, am terminat și cred că am terminat și acest capture. Nu l-ai dat, ce ciudat să știu. What the fuck, ce drăci. Ce nu ridicat tu mâna la mine? Să mă apară numai unul. Gata, mă piși pe mine. Fac, am murit. Până ăsta. Până se termină gloanțele, numai cu ele. Cu asta. Bun, am reușit să trecem și de chestia asta. Gata, am ajuns la capture part. Deci cam atât cu acest episod. Eu am fost Ailen și ne vedem data viitoare. Pa!